După câte s-au spus despre o femeie de 74 de ani, profesor universitar, mamă impecabilă a doi copii și care a crescut 7 copii orfani și i-a dus la facultate, cred că cea mai frumoasă faptă din viața mea este că nu am dat-o pe soacră mea afară din casă. Vă mulțumesc! Domnule Crin Antonescu. E greu să vorbești despre faptele tale frumoase. E greu să vorbești despre faptele frumoase ale altora. Vă rog,